Salutare și bine ați venit la un nou episod. Să jucăm cu FC Barcelona în campionat, să facem și screenshot-ul că o să ne trebuiască după aceea să facem thumbnail-ul. Un meci important, fiindcă trebuie să câștigăm toate meciurile din campionat pentru a ne califica la campionatul mondial. Până atunci dați și voi acolo un like, abonați-vă la canal dacă nu sunteți și să dăm drumul la meciul este jucat acasă, nu mai știu ce vreau să spun, clar nu vreau să spun asta că jucăm acasă. Să dăm sonorul puțin mai încet că nu trebuie să urle și să sperăm că tot o să decurgă cu o victorie în dreptul nostru. Andone. Ați văzut că am încercat să schimbăm și formația, adică cam tot sezonul ăsta vreau să jucăm dar ce joacă Bau? Să vedeți că da. S-au luat gardul roșu, a luat, dar parcă i-a trecut ăla, da. O să ne uităm imediat, sau la pauză. Haideți să ne uităm. Da, Grigore, îl schimbăm, că e și mai bun și oricum era român. Noi jucăm numai cu români, ați văzut că nu jucăm cu... Adică pot să joc în atac cu Firmino și să dăm 3-4 goluri pe meci, dar am zis să fie totul cât mai realist. Andone, să vedem acum dacă va reuși să treacă de Piqué. Destul de greu acolo. Piqué îl deposedează, da. Dar Andone recuperează mingea foarte bine și foarte repede. Doar că greșim pasa și Ansu Fati poate demara un contraatac. Messi întoarce mingea către Sergio Roberto. Fault. Acum intră și Dragos Grigore. Nu știam că îl cheamă Dragos. Da. 25 de și nu prea ne descurcăm bine. Vreau să filmez cât mai mult astăzi. Astăzi este 29 întâia. Ca în vacanță să fie clip în fiecare zi. Așa sper. Acum o să văd. Ioniță nu ajunge la minge. Păcat. Putea fi o pasă bună acolo către Andone, dar nu am ajuns la minge. Ia sunt cam care posesea aia, e un fel de 50-50, chiar dacă Barça are cu 2% mai mult, dar nu contează foarte mult. Degeaba avem posesie dacă nu am dat gol până acum. Da, dăm pase greșite, se pare. Poate după pauză, cine știe, o să avem mai multă luciditate în joc și mai multe ocazii de a marca. Cred că nicio echipă n-a avut niciun șut pe poartă și sper nici să nu ai pe Barça acum pe finalul meciului. Poate avem noi acum dacă nu mai ține domnul arbitru repriza. Un egal nu cred că ne ajută chiar deloc. A ieșit Messi de pe teren. Wow. Chiar sunt curios pe cine a băgat, dar n-am avut răbdare adică răbdare. Am dat acolo skip cât mai repede. Dar presupun că o să ne dăm seama de cine a intrat în locul lui Lionel Messi. Bogdan Stancu. Intră în care Bogdan Stancu. Să vedem dacă Stancu va reuși să dea gol. Pasează către Andone și Andone reușește să facă 1-0 în 53. Acolo foarte bine. Stancu nu a fost individualist și reușește să paseze în ultimul moment și Andone de la 7 metri reușește să marcheze. Foarte bine pentru noi. Acum trebuie să ținem de rezultat. Cam așa sunt toate meciurile noastre. Dăm gol, după trebuie să ne apărăm. Să facem puțină posesie, că de obicei în toate meciurile avem posesie sub 40 și ceva la sută. Deci tot timpul avem 30, 37, dar nu prea multă. Că nu mi-am dat seama pe cine. Griezmann juca oare de la început? Habar n-am. Ca să ne dăm seama cine a intrat în locul lui Messi. Stancu pe lângă poartă, destul de aproape de spațiul porții, dar pe lângă. Acum dacă pleacă Stancu și are și el puțină viteză, ar fi putut fi un contraatac, dar se pare că nu este. Încă 20 de minute mai trebuie să rezistăm, eu zic că se poate. Barça încă nu a dat nici măcar un șut pe poartă, adică nici măcar n-a avut un atac periculos.
Deci destul de slabă prestația Barcelonei. Și noi reușim să facem 2-0 și cred că încheiem socotelile din acest meci. Nu cred că se mai poate întâmpla mai nimica. Doar dacă să marcheze ei acum, gen, până minutul 80 și după aceea să mai aibă câteva ocazii, dar se pare că tot noi avem ocaziile. Stancu poate face dubla, Ionița acolo faultează, un fault inutil. Sperăm, da, e bine că e doar galben și nu un cartonaș roșu sau altceva. Nu ne-ar fi trebuit un cartonaș roșu la Ioniță sau la oricare jucător român. Așa că ia Calabria roșu, nu e nicio problemă. Cred că e pasa foarte bună. Andone chiar a avut viteză, doar că Piqué acolo îl deposedează foarte, foarte ușor. Pintili. Ionița dă în arbitru și avem amici de arbitru. Noi avem posesia. Stancu apără Ter Stegen, doar că Andone este pe fază și facem 3-0. Chiar n-am mai contat golul ăsta dacă îl dădeam sau nu. E important că am câștigat. În prima repriză nu prea am jucat cine știe ce, doar că în a doua chiar ne-am descurcat bine. Barça fără niciun șut la noi. Adică Radu n-a avut nimic de apărat. Deci 0 șuturi. 0. Avem și posesia mai mare și suntem pe primul loc, doar că diferența dintre noi și restul echipelor este destul de mică. Încă nu au făcut pași risiți. Și avem runda a doua din Champions League. Haideți să dăm aici un jucător să vedem dacă ne pică românul, ne pică și o să avem meci cu Reims în meciul următor. Până pe data viitoare nu uitați să dați acolo un like, să vă abonați la canal și s-ar putea să aveți clipuri în fiecare zi. Să sperăm. Până pe data viitoare, toate cele bune, pa, pa!